Bă, da, mi-a spus Vinicius. Nu. Stai că vin la voi. Nu veni că am fugit de Cristi. Bă, Zdreanța aia cere penalti și o făuta la 1 metru în afara careului. Bă, Cristi sapă în sus un bloc. Nu, hai în spate. Hai în spate cu un bloc, așa. Ba, ai un crafting table. Am, da. Sparge aici. Sau hai bă, merem să ne facem o casă de început mai întâi. Hai să iau niște cărbuni de ăștia ca să putem face situații, că am găsit mulți cărbuni aici. Stai că fac aici crafting table. Ce? Ok, am făcut crafting-ul. Hai merem. Hai de sus aici pe munte. Hai să iau, bă, dar mulți cărbuni sunt aici, sunt 40 de bucăți. E bun. Dar măcar bunii tu știi ce ușor îi găsești. Da, exact, dar sunt mulți. General 20, cred că într-un loc numai. De-aia zic. Nu, bun, hai să... Deci unde să merem? Aici sus pe munte. Aici. Ok. Unde sunteți, bă? Sus pe munte. Ne vezi? Uite că e jos. Uite porcușorii. Porcușor ești tu, bă. Omoară-i aproape pe toți ca să facem o fermă pentru mâncare. Uite în gură de porc. Bă, Bungău, lasă-l pe Ignat în pace, Bungău! Ce ai cu Ignat? Lasă-mă. Ignat. Uite Enderman, bă. Du-te, omoară. Hai pe el, Bungău. Du-te, mă. Hai, mă, cu mine, mă. Dar eu n-am aici mâncare, mă miscat de hunger-ul și tu vrei să mă bag cu Enderman-ul, mă. Uite-te în Bun, ochii lui. ce-s fraier. Nici nu mă uit la el. Uite, baci, câte sunt aici jos? Câini, bă, lup. Bă, cât eu sunt aici, 4-5, le iau pe toate. Bă, du-te daci, mă. Ia-ți vaca ta. Lasă vaca mea în pace. Du-te, mă, sătănii. Bă, Stai, stai nu că mai mă da, mor. nu mai, dar și pe mine, stai, nu mai da, nu mai da, nu mai da. Bă, dar urât, bă, ăsta, bă, du-te să tănci. Băiatul. Bă, dacă găsiți, să găsiți, cum se cheamă, Bă, aici e Enderman, am plecat, salut. Alu. omorâți oi să ne facem pat. Eu am omorât 4 deja, mai am mort de-astea, mă rog. Bun. Ce proastă că mai aveam aici. Ia, sub albine, bă, îmi dă ceva dacă... Da, duce moare Bă, albine. albine, fac albinele! Alex, am Faci. poți să vii și tu dacă e pauză. No. Nu vine el că își pierde aura. Nu am chef să mă joc acum. Bă, bun, go. Ce? Faci. Nu se răspunde el, te bagă el în seamă. Bă, albinele! Tu-ți morți, mă, de albină. Dar câte hituri trebuie să dau la albina asta, mă? Pișam și pe ea. Bine că mi-a stricat mâncarea cu un câine de ăla și nu mi-a dat absolut nimic. Bă, câine. Stina di Bungău Moza.
Să pun și unde stă aici. Haideți să facem un furnal aici, că nu avem. Da, aici la noi, că unde ziua și bungău, că avem noi aici de toate. Am făcut casa aici, hai. Ne-ai făcut casă? Da, am făcut casa, avem tot. Nu stai că eu... Nu, hai că vin el la cine. S-a dat și niște... Asta că vin eu să iau niște... Dar noi am mers să leacă departe. Nu ești Cristi. Mere sus acolo, tot de unde ați venit. Nu uite că te văd, mă. Nu trebuie niște sand. Ce nici ai făcut casa Mersi. sus? Nu, tacă. Prima noapte minăm. Acea Îl casă. fut pe bungău în cur. Nu bungău. Da. Bă, bungău, cred că e imbo ăsta... Că uita că bătaia doare. Am uitat. Bă, bungău, ce faci mâine? Nu știu, dar... Iau avionul mâine și plec departe de tine. Bă, Oh. Nu cred că am noroc cu ăsta, bungău. Dacă te plictisești, n-ai ce face cu viața și ești orfan, te așteptăm pe serverul nostru de Discord, Red Lake. Aici putem să jucăm împreună pe episoade sau offline și mai vedem noi ce alte chestii și evenimente mai facem. Dacă ești o jigodie, te punem pe lista neagră, care sunt foarte mulți oameni pe asta, nu știu de ce e burjojan, dar e ok, nu suntem rasiști sau tot felul de chestii. Avem regulamentul, citești, nu-i lung, nu mai putem edita, dacă vrei să fii youtuber aici, anunțuri, tot felul de anunțuri și apoi, dacă mai vrei, avem global chat, vorbim toți între noi și ne distrăm, dar nu ne jignim neapărat. Dacă ești ultimul depende de pariuri, poți liniștit să bagi, trimiți poze cu ce bagi, la ce echipe, aici îți trimiți pariurile câștigate și avem și chat pariuri, nu știu de ce. După care, dacă chiar vrei, avem aici CS2 planificare și aici vedem când jucăm, dacă jucăm pe episod sau nu și tot felul de alte chestii și se pot adăuga mult mai multe jocuri la dorința fiecărui membru din comunitate și la aprobarea șefilor. Așa că dacă vrei să apari cu noi în episoade, să joci cu noi, să vorbești tot felul, te așteptăm în descriere, primul link, intri și ne vedem pe serverul Discord. Pa! Ce om. Ei, nu vezi că nu mă iubește deloc. Bă, dacă aș fi în locul lui, te-aș iubi. Mulțumesc. Oricum mă iubești. Mă iubește și câinele lanțul. Ok. Bă, dar ce soluția asta? Bungău, 10 de meci, câți de meci s-a luat? În viață. Ce pune de soluția asta, bă? Bă, poți să pui... Dar de Eu fapt, pus oricum... finalul în loc de jambă. Eu, lasă-l, că bine. Bine. Ca să nu ocupe prea mult spațiu. Boss. Aveți cărbune? Bă, da, vrei torță? Nu, trebuie să-mi prăjesc mâncare. Dar pune-l cu lemn, A, da. că ăștia te fac torță cu... Că ne cam trebuie mâncare, că n-avem deloc. Trebuie să facem o fermă. Casa asta e provizorie, nu? Da. Bun.
Încă nu pică. Avem baiam de junglă. De junglă aici. Bă, șmecher, sincer, mi-e place bai mult. Și copaci înalți să ia, bă. Da. Bă, ești AFK? Africa ești tu, bă. Bă, ne putem face aici acasă. Hai, vezi că eu am suliță. Dar numai dacă cam așa în sulița ta, dar stai cu minte. Bă, vrei să mă suși sau ce ești așa agresiv? Ce vreau eu? Fii cu minte, bă, băiatule, că îți sparg oblacul la bloc. Nu, o spargeți la șoblacul. Oh, oh, oh. Dar nu la bloc. E gay o sunat asta. Să nu da. Ce Cristi Gri? Știi ce mă, la ce zic, fraier? Ce-s o câine, mă? Să mă trimită tot la magazin, mă? Bă, n-ai Cristi 3 bucăți de cobblestone. Bă, Este una în chest. hai că-ți dau aici aia. Unde ești? Săpăle. Stai. Ia. Sim. Care poate să facă 7-8 bucăți de scări? De scară. Da, bă, suntem pe modul peaceful. Bă, nu cred. De ce? Păi Nu e sunt niciun mob. mob. Hai că mă să văd. Suntem pe peaceful, cred că deja trebuia să fie mob, bro. E survival, bă. Da, Bine, nu nu e. e. E easy. Îl pun pe normal? Da. Apoi pe easy. Gata. Hai că avem aici o peșteră ca lumea și putem să paștiți multe resurse. Mamă, vezi că e peșteră mare aici. Am găsit iron.
Sunteți în mină? Eu da. Hai, Bă, și eu am ajuns în mină, nu știu cum să spun aici la tine, că eu săpam. haideți pe aici, că e mare. Mă, am torțe, nu văd nimic. Hai că am eu torță. Nu multe, dar hai. Că la mine ești. Așa. Pe aici. Aici cred că erai și tu undeva. Ai de capul meu, dar tu te-ai dus, frate. Uite-l. Bă, frumos. Bă, ce explodează acolo. Aia zic. Vezi că pușcă. Bun. Deci nu cred că mai e nimic. Da, poftim. Las că vin spre voi, bă, așteptați-mă, că am făcut o mină de la baza noastră până acolo. Ok. Și eu am făcut. Da, dar mi tu. Mă Uai, 7 Enderman ies aici. Hai că merem în jos mai întâi. Dar pe în jos mă duc. Nu vă văd, bă, să-mi bag. Uai, ce e aici? Uite, bă, sau? Ce pui e aici? Am ajuns? Nu. Bă, dar noi n-avem mâncare, bă. Păi Cristi, da, ia, du-te fă de mâncare. de să de unde a apărut. Bă, Cristi, poți stai acolo o secundă? Unde ești, mă? Da, Să ajung la tine, nu de alta. cred că... Cam ceva de genul ești la nivelul meu. Bă, n-are rost să ne afundăm că n-avem mâncare și... N-are sens. Na, bun. Stai că ieșim pe aici, hai sus, hai în sus. Hai, mă. Ai făcut drum? Deci aici, dacă mergi pe aici, ajungi la casă. Perfect. Hai atunci sus. Și aici ai mină, da? Mă, perfect atunci. Bun, go, hai aici. Băieți, explor. Na, și unde ajunge acasă? Nu, m-am încercat cu... Bungău nu dă cu ele de pământ. Bungău când se enervează se ceartă cu ele. Na. La Bungău, și la mai înainte la Bungău, când eu dacă crești PC-ul, în loc să-i dea un pumn, îți bătești prost. Păi... Cam da. Și PC-ul eu și răspuns. Eu să nu bun, ce ai cu mine? Ce ți-am făcut? Bă, Cristi, dar tu pe unde te-ai băgat în mina aia? Bă, este o din aia, Ah, dar... stai că te văd, stai că te văd. Bă, dar n-ar da ghiochere să sta șut, bă. Ce m-așa, Sau stai o leacă, stai. Și eu ajung acasă. Eu am ajuns acasă, bă. Nu știu cum, dar am ajuns. Ăsta cu albastru închis era bungo, băie. No, eu sunt acasă, băieții. Da, și eu tot am os. Hai că merem după ce se gata ziua la Cristi. Haideți mai aici, mă, că nu sunt numai spider și am nevoie de ajutor. Da. Merem la el? Descurc. Da, lasă-l să se descurce. Adică pula mea mă descurc, dar voi... Trebuie să o asta un pic. Numai că găsești iteme bune. Am găsit spider spawn de ăsta. Mai mi-aș pula el ajutor. Bă, băga mi-aș pula bungău. Bă, eu fac ceva important. Eu am făcut... Am murit rost de pe aia. mâncare. Nu cred. Hai că merem după. Bă, gana, dar am pierdut ăla, bă, că am murit. De ce n-ați venit la mine, bă? Cam nu mai avem bună ăla. Și am pe el. Oh, Doamne Iisuse. Bă, fi tu te în gură. Hai Sporting, dă tu gol dacă Arsenal nu-i stare. Oh, scuze. La Cristi Bine, cu da. douăle. Cine?
Bine. Cristi, țigan, nu... Bă, nu degeaba ai tu din ăla de țigan. Nu sparge geamul, mă, nebună. E că vine Spider-ul, uai să te omoare. Îl ajut și eu. Zic, Nu, mă, bă, bun loc, Spider. dai și tu în Cristi să creadă pe aia și nu că ești Bă. cu el. Vrei să mori? Hai, Spider, mor pe Bungău, ajută-mă, Spider! Bă, Bungău! Bă, fut în gură să te fut. Asta Bă, dar rămâne, câte mașini ai? îți rămâne inventarul dacă mori. Sale Nu, tale? Ha? A, vrei să spun Nu. pe? Nu îți rămâne. Nu? Dar nu știu ce. Mama, dar setează de acolo, de paternă, o să-ți rămână. Dar mi-am pierdut tot inventarul, am rândul vostru să-l pierdeți, dacă nu m-ați ajutat. Dar las că merem după ele, numai setează. Cristi, dă keep inventory din setări. M-a trebuit să restarte Da. serverul. Da, îți dai seama că da. Am dat. N-ai dat, că trebuie să-l dai din Aternos. Am dat, păi da, dar nu mi-a dat reset. Ah, Ca așa a schimbat și versiunea și nu știu da reset. Pot să-mi cumpăr camion. și tu spun cu... Camion. Și mașină... Ce direct faci cu Nu, și camion? mașină de asta rampă. La ce dracu faci cu... Și cu ăla faci curse. Deblochezi alte curse, faci bani mai mulți. Pune ce jos am. Nu, mă, nu, forța. Ah, what the fuck. Mama, are mereu un De sam. Ferrari. Mai deschide ea serverul de Evol sau nu? Nu. Tot făceam o glume că se deschide. Nu. Bă, ce jleguri, deci fii atent. Ca să-mi iasă biletul, mai întrebă 2 goluri la Arsenal, 2 șuturi Gyökeres și un cartonaș Bayer. Bă, What the fuck? Dar nu se mai termină noaptea, bă. Bă, ce căcat e cu update-ul ăsta? Dacă stai lângă zombale, îi scade hunger-ul, mă. Bă, dar tu vezi că nu-l mai vedem pe... Da, deci nu e pe mapă. Hai după itemele sale. Unde e Bungău, cu aia? Nu știu, nu mai apare. Bă, mereu după itemele mele, eu nu mai știu unde e deșertul, încotro e deșertul. Hai după mine. Mă, dacă pic de aici am venit. Au. Ce zice, Bungău? Te bați cu zombie? Cu cât e asta? 15 milioane. Mamă, dar acolo. Ori a apărut amoi în spație. Unde ești? Ah. Vezi că nu în partea aia, hai în partea asta. Deci eu am trecut de un deal de ăsta tot așa colorat. Uite zombie de la urât. Fuck. Hai de aici. Ne-au văzut, urcă sus. Care o da gol? Ah. Am uitat... Au, uitat în fața. Deci nu la piramide trebuie să ajungem. Da, după. Mhm. Numai că nu știu pe unde ai intrat tu. Hai numai grijă la creeper-ul ăla. Da, skeletonul e aia. Uite aici, Cristi. Ai găsit? Hai. Ah, uite. Ia, unde ți se itemele? Sunt jos, bă, mulți pe angel, bă, sunt vreo 20, că este spawn. Nu. Aici e un crafting. Ai grijă, nu merge jos, că nu cazi, că-s mulți. Dacă nu am ne asta un pic itemele, n-avem ce să fac. Ingot, unde n-ai băiești? Mină. Și nu înțeleg de ce îmi scade hunger-ul dacă stau lângă zombie, mă
în toxică. Pot să-mi explic. Dacă s-a făcut zi, bă, Bungo, hai la noi. Aia încerc să fac. Că sap în sus. Uite, Oh, shit. am găsit un chest. Unde găsi? M-am dus prin altă parte. Terminăm. Da. Nu mai am loc în inventar. Hai că vinem. N-am și eu... Vezi că pe aia vine jos. Pune un... A, uite, du-te prin... Du-te pe acolo, prin... Așa. Mă, pe aici? Da, trebuie să poți face roată. Ce are ce spune? Are ceva... Hai că Nu, nu, dar da? stai că-ți dau, fii atent. Ține railurile astea, că o să ne ajute și name tag-ul, seed-uri. Bă, minte că ăsta o să-mi cumpăr o găină și o să-i pun numele Norbert. Ce ziceți? Se potrivește? Într-o găină sălbatică, de muncă. Bă, acum... Bă, am căzut la Paddington. Am căzut la Paddington. Cristi! Oai, Bă, Cristi! Marc, mă, de aici, în Paddington. Bună. Iuri. ai găsit ceva chest? Bă, nu, dar am mai găsit aici, hai aici, uite. Am găsit gold. Ai târnăcop. Da. Bă, ăsta, ai grijă, ai grijă. Arcaș. Hai că l-am izolat acolo. Oh, stai, îmi trebuie... Mamă, îmi trebuie pickaxe iron. Mâncă, unde ești? Am ieșit din mină. Mă duc acasă. Deci aici e plin de gold. Bă, hai la noi, ai pickaxe iron. Nu. N-ai? Sunt aici, Nu, la- mă Mamă, câte îs aici, bă, Cristi, uite. 7-8 de astea de gold. Dar nu le sparge, că dispar. Nu, ai torțe. Bă, am două. Stai că îmi Nu poți trebuie... Da, stai că ți le dau. Mamă, unde-i? Oai, vezi că vine și n-am cu ce să-l bat. Pune de ăsta, uite, fii atent. Dă-i. Că dacă mai vine, vezi că vine unul din spate, ai grijă. Cine morțile eu de gol? Nimeni. Nu, mă, la Arsenal, Zubimendi. O, te în gura, am crezut că dat Gyökeres. Mamă, ce mină șmecheră, bă, wow. Trebuie să găsim iron pe aici, pe undeva. Gold, băi, plin de gold aici, bă, what the fuck. Da, o să nu le văd, da, până în gura lor. Și aici gold. Numai gold. Am găsit iron. Ai găsit? Da. Hai tu Mamă, bă, dar mare e mina asta, să-mi bag piciorul. furnal. Nu, dar pot să fac unul, stai. Câte de alea îmi trebuie de cobblestone? Hmm? Cât cobblestone îmi trebuie pentru un furnal de ăla? 9. Poți să pui tu un crafting table să fac. Este aici mai în față. Poți să faci asta. Băgamaș. Hai mă, bun, noroc. Mersi, bro. Mâncă, hai la noi. Nu știu unde sunteți, mă. Dar îți apare pe mapă, coaie. Ești departe, frate, de mine. Bungău, scrie în chat, find și numele lui Cristi, dacă văzut. Da, că nu Ia-te merge. de pe Imbo. Sau... Ia. Ajunge bine, bă.
Iar și aici e plin de gold, bă, Cristi. Nu m-am terminat cop. Unde ești? Hai să-ți dau. Băi, bun, nu împrumuți un pic nasul tău, că zici că e târnăcop. Poți să măcar mă prefac un pic. Ha? Nu. Întreau pe Patrick sau pe Sani. Du-te, Hai minează să tot chestii. goldul. De ce nu? Iau și un pic de astea. Deci goldul, unde e goldul? Că nu mai țin minte. Hai mă, realul. Stă pe aproape să dea gol. Mama, ai cumva lemn la tine? Bă, nu. Dar sparg de ăsta, mă. Sparge bunul de ăsta. Dar nu trebuie. Am, stai, nu l-am văzut. What? Așa. Ce prostă și eu. Mă, ăsta când aveam lemn, dar am de ăsta aici. Bun, hai să luăm atunci goldul. O să văd dacă mai este ceva pe aici pe jos, că nu mai țin minte unde era. Da, uite aici. O băgăm așa până Bungo, acolo. bungo, Sergei. Aur aici. Bungo, bungo, unde? Bungo, bungo, unde? Bungo, bungo, unde? Bungo, Aici bungo, jos. Oh, unde? fuck. Bungă, nu-i niciun bungă. Da, bungo, nu e niciun bungo. Am mai auzit de mult piesa aia. Cu bungă. Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Cumva era Dă băiat. Gheocheres, shoot, futeați pe Șmecher. măta. Așa. Nu vreau. Nu vreau, lasă-mă în pace. Am găsit încă un chest. Nu. Am găsit două chesturi. Bă, vrăjitoare, Cristi Artur. Bă, vrei- Lasă-o. Lasă-o în durerea ei în pace. Putu-ți morți mătii de vrăjitoare, mi-a dat down. Bă, dar cum vorbește așa? Stai că vin să ajut. După ce o muri, stai că vii să te ajut. Ai putul în gură. Dar tu dai măta, bă, arcașule. Mamă, coaie, că atât de mici dă pe vrăjitoare aici, prost. În continuăm, da. Au. Tu știi în gură de babă vrăjitoare.